Stimate domnule rector, stimați membri ai Consiliului Științei Specializat, de 323.01.24.8. Stimați membri ai Consiliului, stimați oaspeți, onorată asistență. Astăzi participăm la ședința de susținere a tezei de doctor în științe medicale a domnului Fachira Andrei, asistent universitar, absolvent a școlii doctorale, catedră de stomatologie ortopedică la Roman Postolache, cu tema tezei disfuncțiile articulației temporomandibulare, tablou clinic și diagnosticul, conducător științific, doctor în științe medicale, conferențiar universitar, coleg Solomon. Prin decizia Consiliului de Conducere a Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare, numărul 2 din 23 februarie 2024, a fost aprobată formarea Comisiei Științifice Specializate de 323.01.24.8 pentru susținerea tezei de doctor în următoarea componență. Președinte, Chele Nicolae, doctor calitat în științe medicale, profesor universitar, șef catedră chirurgie oromaxilofacială și implantologie orală Arsenie Cuțan. Secretar, Spinei Aurelia, doctor calitat în științe medicale, conferențiar universitar, catedră de chirurgie oromaxilofacială pediatrică și pedodonție Ion Lupan. Membri, Elena Stepco, doctor în științe medicale, conferențiar universitar, catedra de chirurgie oromaxilofacială pediatrică și pedodonție Ion Lupan. Bajurea Nicolae, doctor în științe medicale, conferențiar universitar, catedra de propediutică stomatologică Pavel Codoroja. Și Grigore Vladimir, doctor în științe medicale, medic stomatolog, clinică stomatologică, a regretatul profesor în numele profesorului Dimitri Șerbatiu. Ca referenți oficiali, avem în ospiție de doamna decan Tatarciuc Monica, doctor în medicină, profesor universitar, disciplina protetică dentară, decan în facultății, da, Greti Popa Iaș. Și domnul doctor în științe medicale, conferențiar universitar Sârbu Dumitru, catedră de chirurgie oromaxilofacială și implantologie orală Arsenie Cuțan. Deci rog ca secretarul științific să ne comunice despre toate actele care au pervenit în dosar domnului Fachira. Stimați domnule președinte, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, stimatele domnule rector Emil Ciuban, stimați domnule director al școlii doctorale Ilian Șaptefraț, onorați oaspeți, stimata doamnă profesor Monica Silvia Tătarciuc, onorați invitați, dragi colegi. Avem în față dosarul asistentului universitar Fachira Andrei, depus pentru susținerea publicației tezei doctor în științe medicale cu tema disfuncțiile articulației temporomandibulare, tablou clinic și diagnosticul, în cadrul Consiliului Științific Specializat, care include toate actele prevăzute de regulamentul de funcționare a Consiliilor Științifice Specializate și conferirea titlurilor științifice și științifico-didactice. Astfel, în cadrul acestui dosar a fost prezentată decizia Consiliului de Conducere al ANACEA, numărul 2 de 23 februarie anul curent, cu privire la formarea Consiliului Științific Specializat de 323.01.24.8 pentru susținerea publică a tezei de doctor în științe medicale. De asemenea, este prezentă teza și rezumatul tezei, extrasul din procesul verbal numărul 11, din data de 29 mai 2015, al Senatului Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu din Republica Moldova,
cu privire la aprobarea temei de tezei de doctor în științe medicale și a conducătorului științific, conferențiar universitar, doctor în științe medicale, domnul Oleg Solomon. Este prezentă lista lucrărilor științifice la tema tezei, semnată de autor și certificată de secretarul științific al instituției. De asemenea, absolventul doctoratului a prezentat suplimentul cu publicațiile la tema tezei de doctorat. Este prezent avizul conducătorului științific, conferențiarului universitar, doctorul științei medicale, domnului Oleg Solomon, la teza de doctor în științe medicale. Este prezentă și hotărârea seminarului științific de profil 323-01 stomatologie din data de 26 septembrie anul 2023. Este și avizul unității primare de cercetare în cadrul căreia a fost elaborată această teză, și anume a Catedrei de Stomatologie Ortopedică în numele regretatului profesor Ilarion Postolari. A fost prezentată adeverința de depunere a tezei de doctor în științe medicale în fondul Bibliotecii Științifice Medicale a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tăstimițan și lista organizațiilor pe adresa cărora au fost expediate rezumatele, care au fost incluse în dosar cu 34 de zile înainte de ziua susținerii publice. Conform prevederilor regulamentului de funcționare a Consiliilor Științifice Specializate și de conferirea titlurilor de doctor în științe medicale, în data de 4 martie anul curent a fost organizată prima ședință a Consiliului Științific Specializat de 323-01-248, în care s-a aprobat publicarea rezumatului științific și s-a stabilit data susținerii publice, fapt stipulat în procesul verbal numărul 1. Materialele lucrării, teza, rezumatul, limba română, au fost transmise conform prevederilor către toți membrii Consiliului Științific Specializat, referenții oficiali, ANACEP și Biblioteca Medicală a Universității noastre. Avizele referenților au fost prezentate la termenii prevăzuți de regulament, așadar, actele necesare pentru susținerea tezei de doctor în științe medicale au fost prezentate Consiliului Științific Specializat conform regulamentului ANACEP în termenii prevăzuți, astfel au fost respectate toate exigențele pentru a permite susținerea publică a tezei de doctor în științe medicale a domnului Fakir Andrei la ședința de astăzi a Consiliului Științific Specializat. Vă mulțumesc pentru atenție! După toate cele expuse de doamna secretar, acum aș vrea să-i permitem domnului Fakir Andrei să-și expună pe parcursul a maxim 20 de minute conținutul tezei, evidențiind actualitatea, noutatea științifică, rezumatul celor mai importante rezultate și locuri lor în contextul cercetării de profil, atât în țară cât și în afară. Poftim! Stimate domnule rector, domnule Emil Ceban, stimate director a școlii doctorale în Iași, stimate domnule președinte a Consiliului Științific, stimați membri ai Consiliului Științific, doamna profesor, doamna Monica Tătarciuc, onorată asistență. În atenția dumneavoastră este teza de doctor în științe medicale cu tema disfuncțiile articulației temporomandibulare, tablou clinic și diagnostic. Conducător științific, domnul Oleg Solomon, doctor în științe medicale, conferențiar universitar. Disfuncțiile temporomandibulare în continuare de DTM sunt afecțiuni ale sistemului stomatognat frecvent întâlnite în rândurile populației, ce afectează de la 5 la 12% din populația generală, o rată înaltă de cronicizare și exacerbare la o treime din pacienți. Actualmente sunt abordate în diagnosticul în baza modelului biopsihosocial, prin care se acordă atenție nu doar semnelor și simptomelor fizice, aspectului biologic, dar și asocierea afectării stării psihoemoționale și impactul social asupra bolii, cu limitarea funcționalității și activității cotidiene a persoanei. În stomatologie, modelul este implementat clinic din protocoalele de CTMD încă din anul 2014, unde pacienții se investigează prin intermediul a două axe, axa 1, simptomatica fizică, și axa 2, calitatea vieții și starea psihoemoțională.
Actualitatea temei. În prezent, problema cronicizării edemiei este insuficient elucidată și analizată în literatura de specialitate. În anul 2022, în Journal of Oral Rehabilitation, a fost publicat un review critic asupra cercetărilor precedente din anii 1992 până în 2020 privind acest subiect. Concluzia fiind că sunt puține studii calitative metodologice asupra cronicizării edemiilor. Sunt puține dovezi privitor la factorii de tranziție în varianta cronică a edemiilor. Autorii remarcă că sunt necesare noi cercetări ample în domeniu, inclusiv asupra multiplor factori implicați în patogeneza bolii. Afară de aceasta, la nivel global, costurile de tratament de TME sunt în continuă creștere, o parte substanțială a acestora sunt legate anume de managementul fazei cronice a TME. Sunt să menționez și faptul că prima clasificare integrată a durerilor orofaciale a ICOP din anul 2020, în care se accentuează importanța diagnosticării acestor patologii, și prin aspectul temporal, decesarea fazei bolii acute sau cronică, investigarea duratei și frecvenței simptomelor. În acest context, pentru practica clinică, ar fi utilă identificarea indicilor clinici asociați cu cronicizare pentru a fi investigați ulterior ca factori predictori. Reșind din cele expuse anterior, în cadrul studiului ne-am formulat următoarea ipoteză de lucru. Manifestările clinice ale disfuncției temporomandibulare cronice se reflectă în altă structură a tabloului clinic, manifestată prin expresie diferențiată mai intensă a anumitor simptome fizice, axa 1, o expresie diferită a factorilor psihoemoționale asociați patologiei și un impact mai sever asupra calității vieții pacientului cu DTM, axa 2. În baza acestei ipoteze ne-am formulat următorul scop de cercetare. Evidențierea aspectelor fizico-clinice și psihoemoționale la pacienți cu disfuncții temporomandibulare cu diferită asociere cu faza de evoluție a bolii, acută, cronică. Pentru îndeplinirea scopului propus, ne-am trasat următoarele obiective. Investigarea componentelor tabloului clinic a disfuncției temporomandibulare asociate cu faza de evoluție a bolii acute cronică în baza modelului biopsihosocial biaxial. Evaluarea interrelațiilor dintre indicii subiectiv și obiectiv ai durerii la pacienți cu disfuncții temporomandibulare. Cercetarea impactului stării psihoemoționale asupra expresiei sindromului ALCIC la pacienți cu disfuncții temporomandibulare. Evaluarea performanței diagnostice a instrumentelor clinice integrale, alternative protocolului de diagnostic de CTMD în diagnosticul disfuncțiilor temporomandibulare de diferite faze de evoluție a bolii, acută cronică. Metodologia cercetării s-a bazat pe actualele concepte și paradigme de abordare a disfuncțiilor temporomandibulare, modelul biopsihosocial, standardizarea procesului de diagnostic, utilizarea criteriilor de diagnostic valide. Diagnosticarea edemiilor a fost realizată în baza instrumentelor ce urmăresc acest protocol. Au fost investigați și indicii adiționali protocolului de CTMD pentru aprecierea aspectelor bolii, instrumente actual utilizate în cercetările științifice. Testarea cantitativ-senzorială, indicii algometrici și sumare temporală a fost efectuată conform ghidurilor de practică din domeniu. Procesarea matematico-statistică a respectat criteriile și rigorile de aplicare a metodelor în funcție de tipul și specificul datelor analizate. Noutatea și originalitatea cercetării științifice. S-au determinat componentele indicelor severității disfuncționale și încărcării simptomatice cu afectare preponderentă în varianta cronică de disfuncție temporomandibulară, simptomatică asociată a ATME, dureri la palpare, modificarea funcției, încărcare simptomatică, articulații temporomandibulare, precum și numărul de situsuri musculare dureroase la palpare. S-a demonstrat că starea psihoemoțională interferează puternic cu indicii subiective ai durerii, intensitate, durată și frecvență, stabilindu-se o expresie mai marcată a indicilor subiectiv față de cei obiective ai durerii cu pacienții cu disfuncții temporomandibulare. S-a determinat o performanță diagnostică a instrumentelor integrale alternative axei 1 din protocolul de CTMD FAI și K10, cu potențială de aplicare după o validare extinsă, în screening-ul rapid și monitorizarea pacienților cu disfuncții temporomandibulare. La pacienții cu disfuncții temporomandibulare se atestă un diapazon extins de modificări ale percepției senzoriale, hiperalgezie, sumare temporală, alodinie, cu manifestare preponderent mai vădită în aplicarea stimulilor mecanice cu tendință de valori mai severe în cazul fazei de evoluție cronice a bolii. În premieră s-a relevat că alodinie cutanată apreciată prin chestionarul LASI C12 prezintă tendință de manifestare mai intensă la pacienți cu ditimie cronice față de cele acute, în special la stimuli de natură termică și mecanic-dinamici, dar nu și la cei mecanic-statici. Importanța practică a acestui studiu. A fost determinată o performanță diagnostică adecvată a instrumentelor integrale alternative testate
bai pentru axa 1 și K10 pentru axa 2, care după o validare extinsă le poate recomanda în screening-ul rapid și monitorizarea stării pacientului, alternativ aplicării unui protocol de diagnostic extins ca durate și ca resurse necesare. S-a determinat o informativitate mai înaltă a testării funcționale prin realizarea mișcărilor centrice față de cele excentrice în evocare simptomelor clinice asociate cu faza bolii la pacienți cu disfuncții temporomandibulare. S-au evidențiat elementele utile din protocolul de diagnostic de CTMD, componentele examenului clinic care țin de evaluarea ATM în evidențierea simptomelor clinice asociate cu cronicizarea, agravarea sindromului algic în timpul mișcărilor funcționale centrice și excentrice, frecvența fragmentelor și rezultatele palpării ATM. În baza interrelațiilor observate dintre indicii subiectivi și obiectivi a durerii, s-a determinat că examinarea cazurilor clinice, în special în faza cronică, să fie realizată multiaspectual, cu cuantificare nu doar a aspectelor subiective de manifestare sindromului algic ca durată, frecvență și intensitate, dar și în baza obiectivizării durerii prin testare cantitativ-senzorială. S-a evidențiat importanța evaluării stării psihoemoționale a pacientului în paralel cu evaluarea clinică a manifestării sindromului algic la pacienți cu disfuncții temporomandibulare, din cauza tendințelor de interferare puternică a stării psihoemoționale asupra indicilor durerii. A fost evidențiat că la pacienți cu disfuncții temporomandibulare cu diferite faze de evoluție, este necesar ca în cadrul aprecierii funcționalității sistemului stomatognat să realizeze combinarea instrumentelor obiective, evaluarea diapazonului de mișcare, căci a celor subiective, autoaprecierea pacientului prin GFRS-ul. Metoda de testare a asumării temporale cu aplicarea neuropenului și protocolului după aspinal din 2019 poate fi aplicată experimental în studii privind disfuncțiile temporomandibulare. Se recomandă aplicarea formulilor VIR 2 și VIR 3 la realizarea testării sumării temporale prin aplicarea neuropenului și protocolului după aspinal. Materialele de bază a tezei au fost publicate în 25 lucrări științifice, dintre care 10 articole științifice, 4 dintre ele în reviste științifice peste hotare indexate în ISIS, Scopus și alte baze de date internaționale, 6 articole în reviste științifice naționale, 3 teze publicate la lucrările conferințelor științifice naționale cu participare internațională, 2 certificate de inovator, 2 certificate de drept cu drept de autor și 8 participări active la lucrările conferințelor științifice, 6 internaționale și 2 naționale cu participare internațională. Material și metode. În baza scopului și obiectivelor cercetării a fost demarat un studiu de tip transversal de evaluare comparativă a expresiei indicelor clinici și instrumentale la pacienți cu disfuncție temporomandibulară în funcție de stadiul de evoluție a bolii acut-cronic. Materialele de examinare clinică s-au bazat pe datele colectate de la pacienți care s-au adresat consecutiv la Catedra de Stomatologie Ortopedică Ilarion Postolache a Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Stimințanu în perioada anilor 2019-2021. Numărul necesar de pacienți pentru evaluare comparativă a pacienților cu disfuncții temporomandibulare de diferite evoluții a fost determinat prin utilizarea următoarei formule de pe acest slide. Dar fiind faptul că în protocolul de CTMD nu este specificat o perioadă de referință pentru cronicizare, am utilizat termenul de 6 luni propus de către Asociația Internațională pentru Studiul Durerii. Criteriile de includere și excludere s-au bazat pe sinteza rezultatelor din literatura de specialitate și analiza designului metodologic al diferitor studii. Astfel, criteriile de includere în cercetare au fost pacienții care au semnat acordul de participare în studiu și cooperanți, vârsta adulți tineri de la 18 la 40 de ani, grup de vârstă cel mai frecvent afectat de disfuncții temporomandibulare, diagnostic clinic de disfuncție mixtă artrogen-miogenă conform criteriilor protocolului de CTMD, pacienții dreptaci pentru scop de uniformitate de investigație cu respectarea criteriilor pentru testări cantitativ-senzoriale conform recomandărilor Școlii Germane de Finanță. Criteriile de excludere din cercetare au fost următoare. Prezența altor forme de disfuncție temporomandibulară, în special formele de tip degenerativ și cu manifestare extinsă extra-stomatognată, mialgiile mediate centrale. Pacienți cu alte dureri orofaciale, origine diferită decât cea de ATM sau musculară. Pacienții care au suferit recent traumatisme craniofaciale sau care au suportat intervenții chirurgicale din regiunea craniofacială cu scop de excludere a impactului durerii post-operator. Maladiile sistemice care pot imita tabloul clinic al disfuncțiilor temporomandibulare. Astfel, în cadrul studiului au fost înrolat 70 de pacienți cu disfuncții temporomandibulare în forma mixtă miogen-artrogenă, care s-au adresat consecutiv la consultații. 35 pacienți cu faza acută și 35 pacienți cu faza cronică. De
Designul studiului a constat în realizarea inițială a evaluării comparative a expresiei indicatorilor clinici și instrumentale în aceste două grupe. Ulterior, au fost evaluate două instrumente alternative protocolului de CTMT pentru screeningul axei 1 și axei 2 de asistență stomatologică generală. Loturile de studiu nu s-au diferențiat statistic semnificativ după mediul de trai, cât și după vârste. Însă, pentru diagnosticarea disfuncției temporomandibulare s-au folosit criteriile de diagnostic validate și standardizate protocolul de CTMD, cotat ca, actualmente ca standardul de aur. Acest protocol include doar criterii de diagnostic valide și standardizate pentru cele mai frecvente patologii haltice și intraarticulare la nivel de ATM. În continuare, pe acest slide vă demonstrez din consecutivitatea examenului clinic funcțional de apreciere a diapazonului de mișcare conform protocolului de CTMD. Mobilitatea mandibulară am evaluat calitativ prin indicele IMM, iar gravitatea disfuncțională am evaluat-o prin indicele Teltimo, încărcare simptomatică sau numărul de simptome prezent prin indicele temporomandibular. Obiectivizarea senzației finale de deschidere prin indicele 2 după autorul Miller. Aceste instrumente sunt aplicate pe larg în multiple studii recente. Impactul limitării funcționalității sistemului stomatognat s-a apreciat prin scala DFRS 8, parte componentă a axei 2 din protocolul de CTMD. Deși acest protocol este pe larg aplicat în cercetări, complexitatea sa a condus în aplicarea practică clinică a unor instrumente simplificate, precum este chestionarul Fonseca Anamnesis Index, în continuare FARI. Am realizat un studiu al proprietăților clinimetrice, performanța diagnostică pentru cazuri de DTM acută în faza acută și cronică a indiciului FAI prin comparare față de indicii Helchimo și TMAI. Sindromul algic am evaluat prin indicii subiectivi, intensitatea durerii, scala GCBS, parte componentă a axei 2 a protocolului de CTMG, durata și frecvența durerilor articulare sau musculare a fost determinată prin intermediul scalei SSA. Iar pentru obiectivizare am utilizat metoda de algometrie la nivel de proiecție a mușchilor maseter și ATM, cu măsurarea pragului de sensibilitate algică la presiune. Sumare temporală am investigat prin protocolul experimental după ASPENAL 2019, iar aplicarea stimulilor repetați din țepare cu dispozitivul neuropian. Alodinie am investigat prin anchetarea pacientului în baza chestionarului ASC-12. Anxietatea am evaluat instrumentul prin screening-ul GAD-7, parte componentă axei 2 din protocolul de CTMD. De remarcat este și faptul că aceste chestionare se regăsește și printre protocoalele clinice naționale ale Ministerului Sănătății din Republica Moldova sub numărul 278. Depresia am evaluat-o prin instrumentul de screening PHP-9, la fel parte componentă axei 2 a protocolului de CTMD, care la fel este inclus în protocoalele clinice naționale sub numărul 255. Alternativă în screening, am investigat instrumentul integral K10, cu dimensiuni mai reduse, 10 item vis-a-vis de 7 item din chestionarul K7 și 9 item din chestionarul PHP-9. Și ar putea să în practică generală clinică stomatologică instrumentele clasice din protocolul de CTMD. Rezultatele procesării statistice corespunzătoare datelor au fost reflectate în text descriptiv, tabele și grafice, fiind evidențiate tendințele și semnificațiile statistice observate. Am utilizat programele specializate SPSS, Excelstat și RStudio. În continuare, îmi permiteți să vă demonstrez rezultatele obținute în cadrul cercetării. La examenul clinic, prin testare funcțională și palpare standardizată, s-au observat diferențe statistic semnificative între subgrupele cu DTM diferite fază de evoluție acută cronică, predominantă la nivel de simptomatică legată de articulația temporomandibulară. În grupul cronic față de cel acut, semnele mai frecvent întâlnit în anamneză, frecvență mai înaltă la răspunsul algic. Nu s-au observat diferențe statistic semnificative între grupele pentru mișcările de deschidere, atât la analiza cantitativă a valorilor medii, cât și cea calitativă. În grupul cronic s-au observat valori medii mai reduse amplitudinii laterotruziei stângă, cât și mai multe cazuri de limitare ușoară, cu semnificație statistică. Rezultatele similare au fost observate și de alți autori, Manfredini, Oikison și în studiile lui Michelotti, privind sporirea în timp a severității simptomilor pe partea contralaterală. Nu s-au observat diferențe statistic semnificative între grupe pentru mișcările de protruzie, atât la analiza cantitativă, cât și la cea calitativă. Valoarea medie a raportului dintre mișcarea de deschidere activă și cea pasivă este mai înaltă în grupul cu disfuncții
cronice față de cele acute și mai înaltă ca media în grupul total. Însă această tendință nu are semnificație statistică. Conform indicelui disfuncțional Health, un statistic semnificativ se atestă variante mai severe în grupul cronic față de cel acut, în special privind simptomatica atimie, durerii la palpare, modificarea funcției și pentru mușchi masticatori, durerii la palpare. Scorul total al indicelui Health a relevat o severitate mai înaltă la pacienți cu detimeu cronic cu semnificație statistică. De asemenea, în acest grup erau mai multe persoane cu nivel disfuncțional 3-4-5 după autor. Încărcarea simptomatică indicele TMI a fost relevat un scor total semnificativ statistic mai mare în grupul cronic preponderent în baza componentului articular. Gradul de limitare funcțională acuzat de pacient prin intermediul scalei GFLS-8 a prezentat valori medii statistic semnificativ mai mari în grupul cronic. La pacienți investigați predominau variantele de limitare ușoară a diferitor funcții, însă în grupul cronic mai des se observau cazuri cu limitări moderat severe. În ceea ce privește sindromul algic, am observat că la pacienții din grupul cronic, diferențe statistic semnificative pentru unii indici subiectivi ca intensitate, durată și frecvență, însă rezultatele la testare cantitativ senzorială pentru obiectivizarea durerii nu au relevat diferența statistic semnificative între pacienții cu detimeuri acute față de cei cu fază cronică. De asemenea, am aplicat pentru prima dată metoda experimentală după Aspinal pentru evaluarea sumării temporale a numilor pacienți cu disfuncție temporomandibulară de diferită fază, acută cronică. Rezultatele relevând că indicii VIUR 2 și VIUR 3 par ar fi mai robuști pentru cercetare. La pacienții cu detimie cronică, alodinie tinde să fie mai puternic exprimat. Aceasta putea indica o diferență a factorilor psihoemoționale în procesarea durerii odată cu cronicizarea. Instrumentele de screening a stării psihoemoționale din protocolul CTMD au confirmat unele particularități privind manifestarea anxietății și depresiei la pacienții cu faza cronică a DTM. Ulterior, am examinat interrelațiile dintre indicii durerii și aceia stării psihoemoționale și am observat următoarele, că indicii subiectivi și obiectivi ai durerii corelează preponderent slab la pacienții cu disfuncții temporomandibulare, ceea ce ar indica o disociere între experiența subiectivă a durerii și indicatorii obiectivi de testare cantitativ senzorială. Clinic, pacienții cu disfuncții temporomandibulare au tendința de a avea amplificare doratei durerilor musculare, sporire expresiei alodiniei, precum și scăderea pragurilor de sensibilitate la nivel stomatognat, acestea fiind asociate în special cu anxietate. Totuși, după cum ați observat anterior, acest volum de testare este îndelungat și destul de dificil de realizat pentru medici și practicieni stomatologi. Astfel, conform obiectivilor, am evaluat două instrumente de screening pentru a fi o alternativă la protocolul extins de CTMD și alte instrumente avansate. Astfel, pentru screeningul axei 1, am testat performanța diagnostică a chestionarului FAI la pacienți cu diferite faze de evoluție a DTM-urilor, acută cronică, față de indicii scorului total, Kelkman și TMI. Rezultatele relevă că FAI se apropie de performanța diagnostică a acestor instrumente, fiind acceptabil conform valorilor AU. Scorul total FAIL are valori statistic semnificative mai mari la pacienți din grupul cronic față de cel acut. Pentru axa 2 a fost evaluat instrumentul K10 versus GAT7 și PHQ9. K10 a demonstrat o performanță diagnostică înaltă pentru anxietate și bună pentru depresie. Valorile înalte de sensibilitate și specificitate determinate îl pot recomanda ca instrument alternativ în practica clinică. De asemenea, scorul total K10 a avut valori statistic semnificative mai mari în grupul cronic față de cel acut. Datele prezentate anterior au fost valorificate prin două certificate de inovator și implementate în practica clinică. Ulterioră validare pe largă combinație acestor instrumente în clinică ar putea oferi o alternativă reală pentru practicienii stomatologici generaliști. În continuare, din motiv de lipsă de timp, îmi dați voie să nu dau citire concluziilor și recomandărilor practice din acest studiu, aceste din urmă fiind incluse și în materialele teze. Vă mulțumesc pentru atenție. Nu se bate din palme, nu se bate din palme. La urmă. Vă mulțumim. Vă rog, luați loc acolo care stați în șarc, sunt locuri. Haideți, veniți mai în față aici. Aici sunt scaune, acolo nu-i bine stați în cear. Acum, conform regulamentului actual, deschidem o sesiune de întrebări și răspunsuri. Poftim, cine are întrebări de domnul Fachira?
le adresat. Da, poftim, poftim, doamna judecător. Microfonul, vă rog, conectați. Examinat pacienta două, da? Și nu ați examinat copiii adolescenți, dacă ați examinat care a fost cea mai mică vârstă a pacientului. Mulțumesc, doamna profesor. De fapt, în studiul nostru, criteriul de excludere a fost pacienții sub vârsta de 18 ani. Însă, în sinteza literaturii de specialitate, sunt numeroase studii, printre care studiile lui Nilsson și studiile lui Cristel Gilst în 2019, în care se evidențiază deci incidența acestei patologii în rândul adolescenților, îndeoseb în perioada dezvoltării pubertății. Însă impactul, deci neacordarea asistenței calificate la acest nivel, produce după atingerea vârstei de majorat cam o perioadă de exacerbare la o treime din aceeași pacienți. Dar în acest studiu nu am avut ca obiectiv ca să investigăm deci acțiunea acestei patologii la nivel de grupul de studii de adolescenți și copii. Mulțumesc. Ok, încă întrebări, da, doamna conferențiar Petrușu. Spuneți, vă rog, dacă, ținând cont că boala parodontală afectează mai mult de 90% din populație, a inclus studiul dumneavoastră pacienți cu boală parodontală și dacă ați considerați dumneavoastră și dacă ați observat ca boala parodontală să fie și ca un factor etiologic în disfuncția articulației temporomandibulare. Mulțumim, doamna profesor. De fapt, nu am avut ca obiectiv în cadrul cercetării ca să fim anume acțiunii bolii parodontale asupra impactului etiologic asupra titimiorilor, dar cu siguranță în următoarele studii va servi ca o motivare să includem și acest subiect în cercetarea ulterioară. Sunteți satisfăcută de întrebare? E răspuns. Încă? Da, poftim. Spuneți-mi, vă rog, ce metode de profilaxie recomandați pacienților probleme? Mulțumim, domnul doctor. De fapt, metodele de profilaxie recomandate pacienților cu disfuncții temporomandibulare sunt următoarele: să limiteze la maximum deci gradul de supra-solicitare de deschiderea cavității bucale, precum și evitarea alimentelor cu caracter dur și extra-dur. La fel, deci, printre recomandări se pot regăsi și adresările la medicul stomatolog la apariția primilor semne și simptome. Poftim încă. Vreau să mai gândesc, am și o pică întrebare, dacă se poate. Spuneți, vă rog, cum vă gândiți dumneavoastră, erupția dintelui de minte, dintelui ochi, poate duce la apariția disfuncțiilor articulației temporomandibulare? N-ați studiat așa ceva? În cadrul acestui studiu nu am studiat anume acest aspect, dar în cadrul sintezei literaturii de specialitate, în unele studii, deci întâlnim acest impact, dar totuși el nu este pe deplin elucidat. Este loc în cercetare. Dar cu siguranță va servi ca o motivație pentru cercetare ulterioară. Poftim încă întrebări. Atât de clar ați elucidat toți, nici nu întrebări. Asta e bine, da? Deci dacă nu mai sunt întrebări, atunci mulțumim la toți cei care au pus întrebările. Sunt în continuare cu regulamentul. Eu aș ruga ca secretara doamna Aurelia Spineidu, habilitată în medicină, să ne informeze despre concluziile aviziilor obținute
de către domnul Parfir Andrei la etapele precedente de susținere a tezei și obiecții sau sugestii de adus. Stimate domnule președinte, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, onorată asistentă. În Consiliul Științific Specializat au pervenit un șir de avize referitor la teza de doctor în științe medicale a domnului Fakir Andrei, inclusiv primul aviz a fost de la Unitatea Primară de Cercetare, unde așa a fost elaborată această lucrare, confirmată prin procesul verbal numărul 14 din 14 iulie 2023, procesul verbal a Catedrei de Stomatologie Ortopedică Hilarion Costolache a USMF Nicolae Tistimița. În acest proces verbal se stipulează faptul că după prezentarea materialelor tezei, audierea răspunsurilor la întrebările parvenite, a avizilor, referințelor, discuțiilor, expunerea obiecțiilor și propunerilor pentru îmbunătățirea și perfectarea lingvistică a textului tezei, prin vot unanim s-a decis. Teza de doctor în științe medicale cu titlul Disfuncțiile articulației temporomandibulare, tablou clinic și diagnosticul, specialitatea 323-01 stomatologie, a domnului Fakir Andrei, absolvent a doctoratului, reprezintă o lucrare științifică actuală finalizată, metodologic realizată corect, cu importanță teoretică și practică, care corespunde exigențelor Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare din Republica Moldova, înaintate pentru tezele de doctor în științe medicale și după redactarea, poate fi înaintată pentru discuție și aprobare la seminarul științific de profil stomatologie pentru examinare și aprobare. A doua aviz este de la seminarul științific de profil stomatologie din cadrul Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu din Republica Moldova, confirmat prin procesul verbal numărul 6 din 26 septembrie 2023, care atestă discutarea tezei prezentate de domnul Fakir Andrei, iar în urma discuției tezei au fost înaintate următoarele recomandări. Prima, tema tezei de doctor în științe medicale a domnului Fakir Andrei este actuală, scopul cercetării fiind realizat pe deplin. Lucrarea este scrisă la un nivel teoretic înalt, forma și stilul expunerii corespund normelor actuale. Teza conține noutate științifică, valoare practică și se conformează cerințelor ANACET, referitor la tezele pentru obținerea titlului științific de doctor în științe medicale. 2. Teza a acumulat 69 de puncte, a fost apreciată ca bună, s-a menționat că necesită unele modificări, iar după efectuarea acestora și verificare de către președintele seminarului științific de profil, a fost recomandată spre promovare în Consiliul Științific Specializat. În continuare, la rezumatul tezei au parvenit două avize, care expun valoarea științifică și aplicativă a tezei. Avizul prezentat de domnul profesor Camil Ierat, doctor în științe medicale, disciplina protetică dentară, Departamentul de Medicină Dentară, Facultății de Medicină și Farmacie a Universității Dunărea din Jos, din Galați, România. Și a doilea aviz de la doamna dr. Trifan Valentina, conferențiar universitar, șef catedră ortopedie a Universității de Medicină și Farmacie Nicolae Tistimițanu. De menționat că toate avizele au fost pozitive, conțin afirmări concludente referitor la valoarea științifică și practică a lucrării și veridicitatea rezultatelor obținute. Se concluzionează că lucrarea corespunde tuturor exigențelor înaintate de regulamentul ANACEC referitor la tezele de doctor în științe medicale, iar domnul Fakir Andrei merită conferirea titlului de doctor în științe medicale. Mulțumesc. Vă rog, domnul Fakir, să vă expuneți opinia asupra avizelor care au venit de la etapele precedente. Vreau să mulțumesc tuturor colegilor, tuturor membrilor acestor comisii care au oferit avizele pozitive referitor la această lucrare. Apreciez
apreciez din nou munca depusă și calificativul acordat în cadrul plăcerii acestei lucrări. Acum, pentru a cunoaște mai bine, mai detailat, pretendentul la titlul de doctor în medicină, în științe medicale, rugăm conducătorul științific să ne dea o caracteristică. Mate, domnul rector, domnul stăție de stat medicină și farmacie Nicolae Pestințan, domnul Murcio Banu, însumat domnul director al școlii doctorale, însumat domnul președinte a Consiliului, domnul doctor capitat în științe medicale, profesor universitar Pierre Nicolae, însumată doamna secretară, doamna doctor capitat în științe medicale, profesor universitar doamna Cinei Aurelia, însumat doamna decan al Facultății de Medicină Dentară pe Popaiaș, stimați recenzienți, membrii a Consiliului, onorat asistentă, stimat catedră, stimați studenți, rezidenți. Deci, făcând cunoștință cu doctoratul, sau să spunem așa, cu domnul Andrei, vreau să vă verific că s-a născut în 1986, în satul Mălăiești, raionul Grigorovca, deci partea cealaltă din Istru. A finisat școala medie din 2004, în 2005-2010 Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tesnițanu, 2010-2013 rezidențiatul tot în această universitate, în 2012 activează la catedră, deci 2013 este asistent la catedră de stomatologie ortopedică Ilarion Postolache. Ce a organizat la catedră? În primul rând, a organizat o clasă cu aparate cu disfuncție a articulației temporomandibulare. Într-a doilea rând, a fost organizator a unui laborator 3D în cinta catedrei. Cine s-a editat această temă? Deci, practic, am fost la diferite congrese, la diferite conferințe. Prima a fost în Kiev, în 2006, la Ochison. Da? Și la problemele articulației temporomandibulare evitate de profesorul Overclep, care ne-a dat posibilitatea să venim cu această temă, deci practic să discutăm ce se trece în Republica Moldova cu acești pacienți. Clar că s-au fost întrebări despre diferite, spunem, patologia aparatul dentomaxilar, cum este parodontologia, cum este dintele 8, cum este profilaxia. La fiecare etapă a acestei dezvoltări aparatului dentomaxilar există această patologie. Numai cum este depistată la diferite nivele. Noi am vrut să depistăm de la 18 până la 40 de ani, de atât că deci, adresabilitatea în clinică a fost anume la acești pacienți. Plus la aceasta, vreau să spun că primii care am avut un GVA, da? Asta un aparat care îmi dă posibilitatea să dăm sunctele articulații temporomandibulare, au fost la catedra noastră, la catedra unde domnul Andrei a făcut deci, un raport. Și în ultim moment, deci am avut și Tescanu, plus la aceasta, noi, deci împreună cu Facultatea de Medicină Dentară Greta Popaiaș, anume cu doamna Forna, doamna decan, doamna Tătărciuc, deci am avut în cadou un oxiograf, deci împreună cu acest oxiograf, deci ne-am făcut aceste studii, care ne-au dat posibilitate, clar că să facem și diferite rapoarte. Astăzi nu este aici doamna Forna, fiindcă avem multe cu ea, deci, spunem așa, publicații, care, deci, am dat publicații anume despre problemele care sunt articulații temporomandibulare. Vreau să spun că anume această problemă deci ridică o importanță foarte majoră, și anume la diferite stadii. Spunem așa, chiar și la pacienții care au fost înainte o temă despre pacienții cu dentații totale, da? Spunem așa, tot avem probleme cu articulația temporomandibulară. Dar vă închipuiți că stadiile precoce care noi putem să le depistăm, anume acute și cronice, noi putem să le depistăm chiar copiilor din vârsta de când a ieșit în dentiția mixtă, prima dentiție mixtă, atunci când a ieșit primul molar, dar și se formează planul de ocluzie. Aici este cel mai important lucru care va fi pentru majoritatea specialiștilor o temă foarte importantă. Sigur că noi ne-am bazat mai mult pe metode de diagnostic, anume cum să facem aceste metode de diagnostic ca să fie binevenite pentru
medicii specialiști din Republica Moldova, ca să vadă acest protocol și aceste protocoale de anume de durere, din ce vin, cum e biofuncționalitatea și cum este anume deci, durerile și psihologia acestor pacienți. Clar că consider că autorul a reușit să îndeplinească obiectivele de date acestei teme și abordarea însăși în faza de evoluție a instrumentelor care le-au folosit, cred că este o informație cu impact foarte bun pentru nu numai pentru catedră în primul rând, a doilea pentru anume pentru facultate, nu în moment pentru universitate, pentru toți medicii din Republica Moldova. Vreau să felicit cu această temă. Vreau să spun mulțumesc familiei că au avut grijă de el, că fiindcă cum n-ar fi, că face o teză, asta într-adevăr este. Și părinților vreau să-i spun că au educat un băiat extraordinar. Deci un băiat cu, spun așa, educat, da, 7 ani de acasă, cum spune la noi, la români, da? Și eu cred că mai departe îi dăm posibilitate să meargă la următoarele etape la NACEC, fiindcă este într-adevăr o temă foarte bună. Mulțumesc pentru atenție! Nu se poate din parte mai mult. La urmă batem din parte, ultima dată când este hotărârea, să nu începem la fiecare. Nu suntem la cum a trei. Deci nu știi care să fie hotărârea, de ce batem din parte. Dacă nu bateți din parte, vă rog. Tot se înregistrează și ne mergem în lansă. Deci acum aș vrea să oferim cuvântul referințelor oficiali pentru a da citire avizele asupra lucrării domnului Fachira și clar lucru că oferim primul cuvânt doamnei profesor Monica Tatarciuc pentru a elucida avizul dat. Bună ziua tuturor! În primul rând vreau să mulțumesc pentru această invitație, vreau să mulțumesc domnului rector al Universității de Medicină și Farmacie, vreau să mulțumesc polidoctorale și în mod special domnului decan, domnului conferențiar, Oleg Solomon, pentru împărtășirea acestei bucurii pe care sunt convinsă că toată lumea o trăiește astăzi. Am notat în avizul referitor la teza de doctorat în vederea obținerii titlului de doctor în științe medicale a domnului Fachira Andrei faptul că actualitatea temei abordate este evidențiată de schimbările realizate în tratamentul afecțiunilor stomatologice, transformări la care asistăm cu toții în ultimele decenii. În prima parte a lucrării a fost realizată un review al datelor din literatură în care pretendentul a realizat o analiză a situației din prezent privind metodele utilizate pentru evaluarea aspectelor privitoare la tabloul clinic, specific disfuncțiilor temporomandibulare, expunând atât avantajele cât și deficiențele și dificultățile de aplicare. În baza acestei analize au fost selectate potențiale instrumente utile pentru evaluarea diferențelor referitoare la tabloul clinic, diferențe ce apar între pacienții cu disfuncții temporomandibulare aflați în faza acută și cea cronică. Țin să apreciez în mod special calitatea metodologică a acestui proces realizat de către autor, fiind prezentate în detaliu informațiile privind metodele utilizate, destinația, cât și abordarea sa exhaustivă în contextul unui model biopsihosocial de abordare a disfuncțiilor temporomandibulare. În acest scop au fost utilizate metode statistice moderne care au permis prelucrarea datelor primare, rezultatele obținute fiind ilustrate într-o manieră grafică satisfăcătoare. Lucrarea a prezentat un studiu cu câteva direcții care au privit expresia diferiților indici obiectiv și subiectiv
utilizați pentru aprecierea elementelor din structura tabloului clinic la pacienții cu disfuncții temporomandibulare, cu evidențierea diferențelor semnalate în funcție de faza bolii acută sau cronică. Consecvența metodologică și designul studiului, identificarea și utilizarea multiplelor metode folosite în diagnosticarea pacienților, evidențierea particularităților de autoapreciere a funcției orale în funcție de individ, evaluarea aspectelor stării psihoemoționale la acești pacienți, cât și evaluarea fenomenului algic din două perspective, prin indici subiectiv și obiectivizarea prin testarea cantitativ-senzorială, au reprezentat principalele repere ale finalității studiului întreprins. Țin să menționez că determinarea utilității în screening a unor instrumente alternative protocoalelor deja existente în domeniul specific, cum ar fi FAI pentru axa 1 și chestionarul K10 pentru axa 2, pentru diferențierea pacienților cu diferite faze ale bolii, reprezintă o aplicabilitate înaltă în activitatea medicilor stomatologi generaliști, oferind acestora instrumente rapide prin care pot evalua în general severitatea biaxială a cazului clinic și informația dată poate servi ca un ghid sau o referință pentru specialist. În sinteza finală realizată a fost prezentată o confruntare a rezultatelor proprii care au fost comparate cu cele existente în alte studii de specialitate actuale, materialul fiind expus sub aspectul exegezei materialului propriu. Volumul investigațiilor efectuate, nivelul lor științific, aportul autorului în elucidarea problemei cercetate, implementarea rezultatelor în practica cotidiană și a procesului de studii, permite să considerăm că lucrarea corespunde tuturor cerințelor solicitate tezelor de doctor în științe medicale. Structura tezei respectă criteriile impuse, materialul iconografic este sugestiv, iar rezultatele, așa cum ați văzut, au fost concretizate într-un număr foarte important de publicații și de participări și de asemenea la primirea certificatului de inventator de propunere a celor două instrumente proprii. Țin să menționez actualitatea rezultatelor obținute, dat fiind că în cadrul modelului de asistență medicală bazată pe valoarea adoptată, este importantă și aprecierea impactului tratamentului acordat asupra pacientului. Țin să apreciez importanța și relevanța științifică a tezei, aceasta întrunind toate cerințele Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare din Republica Moldova pentru teza de doctor în științe medicale, iar candidatul merită să primească titlul de doctor în științe medicale specialitatea 32301 stomatologie. Vă rog să-mi permiteți să felicit în egală măsură atât doctorantul care a susținut teza, cât și coordonatorul acestei teze, pentru că consider că ați avut o temă care este deosebit de relevantă prin cel puțin două valențe. Este o temă extrem de actuală și faptul că ați abordat holistic în contextul stării generale pacienții pe care i-ați examinat și faptul că ați adus niște instrumente obiective care ne oferă niște repere deosebit de importante pentru practicien, cred că vă conferă toate atributele pentru cultivarea acestui titlu, bine meritat, spun eu. Felicitări în egală măsură! Poftim, domnul Pachira, dacă aveți să vă expuneți asupra vizului. Mulțumim frumos, doamna decan, domnul profesor, pentru aportul adus în acest studiu, pentru colaborarea atât de strânsă între facultăți, între universități. Cu siguranță apreciem enorm munca și efortul depus de către dumneavoastră și pe viitor sperăm la o realizare la fel de productivă. Mulțumesc!
Acum aș vrea să-i dăm cuvântul următorului referent oficial, domnului conferențiar Dumitru Sârbu. Doamna Tatarciuc așa de bine s-a expus, dacă sunteți numai cheile bază, da? Da, da. Punctele bază. Mulțumesc. Deci, stimate domnule președinte, stimați membri, deci, distinse audiențe, savanți, tineri, cercetători, foarte plăcut că sunt în sală și studenți, rezidenți, viitori medici. Este o sărbătoare pentru toată facultatea, pentru catedră, pentru familie, pentru toată familia medicilor stomatologi. Deci, am citit această lucrare și sunt nespus de mulțumit de faptul că au apelat medicii ortopezi la medicii chirurgi pentru evaluarea articulației temporomandibulare, a disfuncției articulației temporomandibulare. Vreau să spun că această temă este extrem de actuală, pentru că încă mi-aduc aminte de, dacă îmi permiteți să expun în formă liberă puțin, pentru că chiar mi-e interesantă această temă și vreau să mă împărtășesc cu dumneavoastră niște emoții care le-am încă din perioada studenției. Îl țin minte pe regretatul profesor Postolache, în lecțiile dumnealui, împreună cu domnul decan Alex Solomon și cu doamna Elena în aulă la domnul profesor Postolache, care ne-a atât de mult ne-a adus aceste cunoștințe în cap, încât și acum țin minte. Trei stâlpi importanți ai aparatului dentomaxilar: ocluzia, mușchii și articulația temporomandibulară. Atât de mult a intrat în cap la noi aceasta, încât vine la chirurgii și aici articulația temporomandibulară. O, Doamne! Dar vreau să vă spun că noi ne confruntăm cu o sumedenie de patologii în chirurgia oromaxofacială și acele tumori, fracturi, traume, ne-a duc bătării mari de cap, inclusiv extracția dinților, inclusiv reabilitarea cu ajutorul implantelor. Deci toate acestea și-au repercusiuni asupra disfuncției articulației temporomandibulare. E actuală tema, da, e actuală. Încă, ca dovadă, sunt acei pacienți care vin la noi în cabinete și merg de la un specialist la altul și ne rezolvând problema respectivă. Trecând pe la colegii noștri neurologi, oreliști, deci la foarte mulți specialiști, observăm cât e de importantă această problemă. Și numele mari ca Dawson, Ochison, deci Slavicek și alții care ați mai auzit în acest referat, nu în zadar au șir întreg de manuscrise, manuale, care încă o dată demonstrează că această problemă este actuală. Și ca concluzie la aceasta, vreau să spun că articulația temporomandibulară este acel ciment care solidifică acea familie de medici stomatologi prin faptul că noi ne unim eforturile prin cunoștințele noastre și prin posibilități ca să ajutăm acestor pacienți. Împreună cu profesorul Chele, am avut o pacientă de la domnul Fală, care am operat-o cu o tumoră articulației temporomandibulare. Dar s-a început de la o limitare a deschiderii gurii. S-a început cu niște dureri care nu erau clare, până când a fost studiat de un consiliu întreg de medici de la facultatea noastră și într-un final am rezolvat acest pacient. Deci vedeți că pacientul este a întregii familii de medici stomatologi. Și aceasta încă o dată dă dovadă că toate lucrările de acest gen sunt benefice. Pentru cine? Pentru noi ca specialiști și într-un final să ajungă până la societatea noastră, până la pacienții care au nevoie de acordare asistenței medicale. Mulțumesc, acum la subiect. Deci, da, nu vreau să mă repet despre actualitate, pentru că a fost demonstrată și nu mă voi opri la actualitate. Teza care am studiat-o, încă o dată menționez, cu
un interes extraordinar. Mi-a plăcut prin abordarea sa multilaterală, printr-o abordare puțin mai excentrică, să spun eu, deoarece noi ca chirurgi înțelegem acut înseamnă acum că doare foarte mult și cronic, deja se mai poate fi răbdat, da? Aici a fost dovedit că este din aspect biopsihosocial, deci e mult mai mare problema și prin acele instrumente care le-a evaluat în material și metode, a demonstrat eficacitatea studiului respectiv, din dovadă de un ingenios student al tezei respective, problemei respective. Și oferind într-un final un algoritm pe care putem noi să-l utilizăm în cercetările noastre în acordarea asistenței medicale acestor pacienți. Deci, nu vreau să mă opresc nici la compartimentare, pentru că compartimentarea este una clasică, în care sunt acele patru capitole, în care foarte clar, foarte citeț și extraordinar de bine s-a manifestat ca cercetător. Vreau să mă opresc la concluzie și să dau citire concluzii. Că volumul investigațiilor efectuate, nivelul științific, aportul autorului în lucidarea problemei cercetate, implementarea rezultatelor în practică cotidiană și procesul de studii, permite de a concluziona că teza de doctor științei medicale intitulată Disfuncțiile articulației temporomandibulare, tablou clinic și diagnosticul a domnului Andrei Fachira constituie cercetare profundă, care își va aduce aportul în diagnosticarea precoce a pacienților cu disfuncții ale articulației temporomandibulare, stabilirea formei clinice a patologiei și, prin urmare, selectarea metodei optime de tratament va contribui la creșterea calității vieții sociale a acestor pacienți. Apreciez importanța și relevanța științifică acestei lucrări științifice, astfel teza întrunește toate cerințele Agenției Naționale de Asigurare a Calității de Educație și Cercetare din Republica Moldova pentru teza de doctor în științe medicale, iar competitorul merită titlul de doctor în științe medicale, specialitatea 3.2.3.0.1 stomatologie. Vreau să apreciez această teză ca una excelentă și merită ca să fie luată drept o lucrare excelentă pentru ceilalți cercetători. Felicitări, cred că o să fie după decizie. Mulțumim pentru atât. Poftim, domn Fachira, dacă aveți să vă expuneți asupra avizului. Domnul profesor Sârbu, vă mulțumesc foarte frumos pentru implicarea și efortul dumneavoastră în analiza studiului trecut. Vă mulțumesc la fel de pentru aprecierea rezultatelor pe care le-am inclus mereu ați fost receptiv. Încă din perioada studenției pe care ne învățăm în minte, ținem să vă aducem sincer mulțumiri și sperăm spre o cooperare furtunoasă pe viitor, spre binele pacientului. Bine, acum, conform regulamentului, anunțăm discuții libere asupra temei științifice, anume asupra temei disfuncțiilor, disfuncții de articulații temporomandibulare, da, tablou clinic și diagnostic. Cine dintre dumneavoastră vrea să ia cuvânt, poftim, ieșiți la tribună și puneți la discuție tema dată. Da, domn profesor Burlacu, vă rugăm chiar. Onorat Consiliu Științific Specializat,
Domn președinte, doctor habilitat în științe medicale, profesor universitar, academician al Academiei de Științe Medicale din Republica Moldova, Chelia Nicolae, doamnă secretar științe, doctor habilitat în științe medicale, conferențiar universitar, academician al Academiei de Științe Medicale din Republica Moldova, Aurelia Spinei, stimați membri a Consiliului de Științe Specializat, doctor în științe medicale, conferențiar universitar Bajura Nicolae, doctor în științe medicale, conferențiar universitar Stepoie Elena, doctor în științe medicale, Grigorie Vladimir. Mările dumneavoastră referență oficială. Domnul Măr, după cum e scris. Nu, dă o prioritate. Doamne, vă stimez și o iubesc, dar nu-i dă o prioritate. Domnul Sârbu Dumitru, doctor în științe medicale, conferențiar universitar, membru corespondent al Academiei de Științe Medicale Republicii Moldova. Onorată, doamnă Tatarciu, bunică, Silvia, doctor în științe medicale, profesor, universitar, decan, Facultatea de Medicină Dentară, Universitatea de Medicină și Farmacie, Grigorie Popa, Iași, România, bine ați venit, cu dragoste v-am așteptat. Mă adresez către cei care astăzi au fost examinați. Pachira Andrei, și conducătorul științei, că au trecut examen, dar cum vor fi apreciați, vom vedea. Nu numesc, pentru că de acum îi cunoaștem foarte bine. Solomon Oleg, eu decan, extraordinar, un șef de chestii extraordinar, și de acum și domnul Andrei, tot în Columbiești. Tema domnului competitor Pachira Andrei, la tema disfuncțiile articulației temporomandibulare, este o cercetare științifică care are la bază o istorie deosebită. Sunt obligat să apelez la gândul marelui scriitor american Levinson, Leonard Levis, 1905-1974. Citat. Istoria este o plimbare de la Adam la Atom. Care e istoria adevărată? Apariția la nivel mondial, în practica dentistică, alegerilor mișcării mandibulii, relațiilor interdentare, arcadelor, care practic și-au pornit dezvoltarea procesului despre care noi vorbim astăzi. Problema studiată a fost numită ulterior conceptul articulației. Primul din cercetători a fost dentistul Bonville, 1833-1899. Următorul Spey, 1855-1937 și ulterior mulți alții. Permiteți-mi să apelez la marele gânditor, scriitor și filosof român, Lucian Blaha, 1895-1968. Istoriograful, în cazul dat, el a fost istoriograf, face memoriei umane o respirație artificială. Urmați, colegi, anume o așa respirație artificială capabilă să facă mai cunoscute disfuncțiile temporomandibulare și prezintă teza de doctor în științe medicale a domnului Fachira Andrei. Disfuncțiile articulației temporomandibulare, tablou clinic, diagnostic. Materialul tezei este saturat cu tabele, figuri, diagrame, radiograme și alte, fiind demonstrativ fiecare de ele, având o acoperire textuală obligatorie pe paginile respective ale disertației. Este o cercetare multidisciplinară, fiind direcționată în rezolvarea stratigramei Organizației Mondiale a Sănătății printr-o gură sănătoasă într-un organ sănătos. La patru obiective trasate spre cercetare sunt prezentate 7 concluzii generale, din care 4 sunt cele ce răspund la scopul tezei și obiectivele ei. Analiza profundă, executată de mulți stimații, referență oficială, îmi permite mie să aduc de la ceea ce au făcut dumneavoastră, să nu eu salariu, dar o să-l iau pe meu. Și o să atrag o atenție deosebită, anume la cele 8 recomandări practice, ca o însemnătate colosală. 1. În cadrul testării funcționale a sistemului stomatognat, la suspecții de disfuncții temporomandibulare,
primordială și mai informativă va fi evaluarea mișcărilor deschidere-închidere, semn de afectare funcțională a pacienților în cauză. 2. Pe lângă evaluarea clinică cantitativă a capacității funcționale a sistemului somatognat, numai decât se recomandă și examinarea impactului asupra calității vieții pacienților. 3. Se recomandă metoda de testare asumării temporale cu aplicarea Neuropen și protocolului după Aspirinel 2009. Mata vorbește în limba moldovnească, dar trebuie în limba engleză. 4. Cu scop de screening a simptomelor fizice, a disfuncțiilor temporomandibulare, se recomandă de dumnealui folosirea instrumentul FEI 5 cu scop de screening a asocierii dereglărilor psihoemoționale la pacienții cu disfuncții temporomandibulare. Dumnealui recomandă de dat prioritate instrumentului CHEI 10. 6. Evidențierea în cadrul examenului clinic a unei stări psihoemoționale mai demonstrative va servi ca un prim indicator a potențialului de agravare a simptomaticii fizice la nivel de structuri a sistemului stomatograf. E vorba de sporirea durerii, frecvenței și intensității, asocierea fenomenelor de alodinie și hiperalgezie. În virtutea celor menționate de referențe oficiale și în conformitate cu articolul 166 și 167 al regulamentului ANACER privind susținerea publică a tezilor de doctor științei medicale, confirm lucrarea este o cercetare științifică originală, elaborată în baza cercetărilor proprii, sunt în totalitate de acord cu susținerea publice la Consiliul Științific Specializat astăzi, în 10 aprilie 2024, iar autorul pe deplin merită titlul științific de doctor științei medicale, specialitatea 323-01 stomatologie. Vă mulțumesc de asta. Domnule, să vă mulțumim. Poftim două fachira, dacă aveți ceva să vă expuneți. Stimate domnule profesor Burlacu, apreciez enorm și analiza dumneavoastră atât de profundă a materialelor tezei, precum și expunerea atât de elocventă a celor mai mici detalii din cadrul studiului. Vă mulțumim din suflet. Poftim, mai vrea cineva să expună? Poate la catedră cineva? Dacă până vă mai gândiți, atunci membrii Consiliului Științific sunt obligați ca să-și expună părerea asupra noutății tezii, temei de cercetare. Așa că primul este invitată doamna Stepkov Elena, vicedecan a Facultății de Stomatologie, conferențiar universitar în calitate de membru a Consiliului Științific Specializat. Stimate domnule rector, stimate domnule director a școlii doctorale, stimate domnule președinte, stimate doamnă secretar științific, stimate domnule conducător, stimați membri ai Consiliului Științific, onorată asistență, permiteți-mi să dau citirea avizului asupra tezei de doctor în științe medicale absolventului doctorand Fakir Andrei cu titlul Disfuncțiile articulației temporomandibulare, tabloul clinic și diagnosticul. Disfuncțiile articulației temporomandibulare, cunoaștem cu toții, sunt caracterizate prin durere facială cronică, mișcări limitate în articulația temporomandibulară și dificultatea de a deschide sau închide cavitatea orală, afectând puternic în așa mod calitatea vieții individului. Etiologia acestor afecțiuni este plurifactorială, iar patogenia este una complexă. Afecțiunile articulației temporomandibulare reprezintă un aspect de o importanță deosebită pentru sănătate și implicit bună funcționare a aparatului dentomaxilar. Deși ele pot deseori
fi trecute cu vederea în timpul consultului medical, fiind descoperite doar când simptomatologia devine foarte pronunțată, durerea, în special și incapacitatea funcțională, au repercursiuni importante asupra confortului vieții cotidiene a pacientului. Consecința directă este reprezentată de modificarea funcțională a mișcărilor masticatorii decelabile chiar și atunci când simptomatologia este ștearsă. Mai mult ca atât, originile acestor tulburări deseori trebuie căutate în adolescența individului, chiar în copilăria lui, deoarece așa obiceiuri vicioase precum roaderea unghiilor sau bruxismul nocturn la copii, deseori ignorate fie de părinți, uneori neobservate de medicul specialist, pot fi cauza tulburărilor articulației temporomandibulare în viața adultă și de aici crește importanța metodelor de diagnostic oportun și la timp. Datele epidemiologice realizate în cadrul mai multor studii, inclusiv și în Republica Moldova, demonstrează creșterea continuă a prevalenței acestor tulburări, diagnosticul și tratamentul lor fiind o adevărată provocare pentru medicul stomatolog. Analiza situației în acest domeniu a argumentat baza teoretică a tezei și a impus elaborarea conceptului nou de diagnostic și a conduitei de tratament al pacienților cu disfuncții ale articulației temporomandibulare. Materialele de bază ale tezei au fost publicate, a menționat și absolventul, în 25 de lucrări științifice, dintre care 10 articole științifice, 6 fiind în reviste științifice naționale, 3 teze publicate în lucrările conferințelor științifice, 2 certificate de inovator, 2 certificate cu drept de autor și mai multe participări active la lucrările conferințelor științifice. Aceste dovezi relatează importanța acestei teze și eu personal, ascultând prezentarea oferită de domnul absolvent astăzi, citind lucrarea, văd cel puțin 2 lucrări de doctorat pe viitor. Influența disfuncțiilor articulației temporomandibulare asupra calității vieții și importanța metodelor de diagnostic a acestor tulburări, depistația în copilărie, facetă sau adolescență. Cu permisiunea noastră, dacă pot omite descrierea fiecărui capitol, menționez că teza de doctor în științe medicale intitulată Disfuncțiile articulației temporomandibulare, tabloul clinic și diagnosticul a domnului Fakira Andrei reprezintă o lucrare științifică și corespunde cerințelor Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare din Republica Moldova, iar competitorul merită titlul de doctor în științe medicale, specialitate 32301, stomatologie. Mulțumesc! Putem, domnul Fakira, vă expuneți? Stimată doamnă profesor Elena Sărcov, mulțumesc frumos pentru efortul depus în analiza materialelor sintetiței, precum și recomandărilor la finalul acestei analize. Vă mulțumesc frumos și sperăm pe viitor, sperăm colaborare fructuoasă. Următorul membru al Consiliului Științific Specializat care vrea să-și expună părerea asupra temei este domnul conferențiar Bajurea Nicolae și vă rugăm. Succint asupra domnului președinte, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, stimate domnule rector Emil Cevan, stimate domnule profesor Burlacu, numitul patriarh al stomatologiei Moldavei, stimate domnule conducător, Oleg Solomon, stimați colegi, onorată asistență, ca membru a Consiliului Științific Specializat, mă voi expune concis asupra tezii de doctor în științe medicale a domnului Fakira Andrei. Cu deosebită plăcere pot spune că această lucrare, atât din punct de vedere științific, cât și aplicativ, poate fi considerată un produs final cu idei progresive,
din punct de vedere teoretic, cu implicare în practica clinică. Pretendentul a identificat o problemă actuală în studiul disfuncțiilor articulației temporomandibulare, și anume cronicizarea, care este primordială în contextul creșterii incidenței acestor patologii. În lucrare se observă cât de minuțios și profund autorul studiază problema și obiectivele de bază ale cercetării, făcând o analiză a metodelor utilizate în evaluarea tabloului clinic al disfuncției articulației temporomandibulare, expunând atât avantajele cât și deficiențele și dificultățile de aplicare. Prelucrarea metodologică și statistică din această lucrare prezintă un interes major și consider că în baza acestor date pot fi publicate și în continuare articole în reviste cu impact factor și scop. În această cercetare este importantă actualitatea rezultatelor obținute, care pot reprezenta o aplicabilitate înaltă în activitatea medicilor stomatologi generaliști, oferindu-le instrumente rapide în evaluarea tabloului clinic și diagnosticului pacientului cu disfuncții ale articulației temporomandibulare. În concluzie, țin să apreciez actualitatea, importanța și relevanța științifică a datelor obținute în teza de doctor în științe medicale a pretendentului Fakhira Andrei și nu rămâne decât să aduc sincere felicitări conducătorului, pretendentului la titlul de doctor în științe medicale și a colegilor catedrei de stomatologie ortopedică de la Ion Postolar. Vă mulțumesc pentru atenție. Domnul Fakhira, profesor Nicolae Bajure, vă mulțumim frumos pentru analiza materialelor tezii. Apreciez nespus de mult efortul dumneavoastră asupra acestei analize și sper pe viitor la fel să avem o oportunitate fructuoasă în realizare tuturor rezultatelor. Suntem bucuroși că rezultatele cercetărilor de la Universitatea de Medicină din cadrul Facultății de Stomatologie, deci nu sunt numai incinta facultății, dau o rezonanță și în afară, am în vedere de medici practicieni, de aceea rugăm ca următorul membru a Consiliului Științific Specializat, doctor în științe medicale, Grigore Vladimir, să ne se expună asupra temei tezei care a fost propusă către examinare. Теза домтона Сакира Андрея по теме дисфункции артикуляции темпоромандибуляры таблового клинича диагностика полукрая штенцифика, чем корреспондит черенцелор актуали, это теза для доктора штенцы медикали конформ черенцелор Анечек и Республика Молдова. Мы репетим пик структура тези. Текст у тези есть текст плюс сутки должны быть важен, текст и база. Прочесать его на калкулатор. Introducerea, patru capitole, concluzii generale, recomandări practice, bibliografie din 325 de surse și 3 anexe. Materialul ilustrativ include 14 tabele, 26 articole și 3 formule. Materialele de bază ale tezei au fost publicate în 25 lucrări științifice, dintre care 10 articole științifice, 3 articole în reviste științifice de peste hotare, 6 articole în reviste științifice naționale, 3 teze publicate în lucrările conferințelor științifice naționale cu participare internațională, 2 certificate de inovator, 2 certificate cu drept de autor, 9 participări active la lucrările conferințelor științifice, 6 internaționale, 3 naționale cu participare internațională. Analizând detaliat materiale prezentate, structura lor, ca teza de doctor în științe medicale, volumul cercetărilor executate de autor, semnificația metodelor folosite în cercetare.
rezultatelor scopul și obiectivii tezei, ce reflește importanța problemei abordate în cercetare. Am ajuns la concluzia că lucrarea în cauză este o cercetare științifico-practică, având concluzii obiective, concrete, ce ating pe deplin obiectivele trasate. Scopul și obiectivele tezei sunt bine formulate și reflectă importanța problemei abordate în cercetare. Metodologia cercetării științifice este bazată pe conceptele moderne în stomatologie, utilizând metode de examinare clinică contemporane în stomatologie. Designul cercetării și problemele abordate în studiu sunt de importanță deosebită, atât în plan științific, cât și aplicativ. Deci, mai departe, cred că mă lucrez la capitole care au fost complexe. În sfârșit, pur și simplu vreau să spun cu adevărat că ați simplificat multe lucruri științifice care sunt foarte utile pentru medici practicieni care lucrează cu pacienții cu zi, dar cu mult simplifică lucrul nostru. De aceea, vă mulțumim și în concluzie generală, vreau să vă spun că lucrarea corespunde cerințelor de o formare a tezelor de doctorat, abordează o temă actuală cu implementarea metodelor contemporane și diagnostice. Consider că teza poate fi înaintată pentru obținerea gradului științific de doctor în știință. Vă mulțumesc mult! Și noi vă mulțumim, poținim. Stimate domn doctor Vladimir Grigoriev, vă mulțumesc frumos pentru efortul depus în analiza materialelor tezei și apreciez nespus valorificarea acestor materiale și rezultate obținute în cadrul tezei, precum și deci aprecierea dumneavoastră față de lucru clinic și practică practicianul medicului stomatolog general. În continuare, aș vrea să dau cuvântul celor care a alocat cel mai mult cu materialele, dar pentru a pregăti susținerea tezei de astăzi, anume doamnei doctor habilitat în științe medicale, doamnei profesor Aurelia Spiniei, secretarul științific al Consiliului. Vă mulțumesc, domnule președinte, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, stimată doamnă decan, doamnă profesor Monica Silvia Tătărciuc, stimate domnule profesor Valeriu Burlacu, academician al Academiei de Științe Medicale din Republica Moldova, dragi colegi, rezidenți, studenți, distinsă audiență, stimată familia a doctorandului, astăzi cu mare plăcere particip la această susținere publică a tezii domnului Fakir Andrei. Vreau să atest, să confirm că, într-adevăr, teza este perfectată excelent. Actele pentru prezentate sunt un model pentru toți viitorii doctoranți care vor susține tezele în cadrul școlii doctorale și care vor mai susține în cadrul Consiliului Științific Specializat. Lucrarea examinată astăzi este o teză, o lucrare muncită mult, cu multă dedicație, dar aș menționa și îmbinarea foarte iscusită a performanțelor tehnologice digitale de ultimă oră pentru diagnosticul disfuncțiilor temporomandibulare cu tradițiile frumoase pe care le-a moștenit Catedra de Stomatologie Ortopedică de la mentorul dumneavoastră și al nostru tuturor, de la regretatul profesor Ilarion Fostolache. Toate activitățile dumneavoastră sunt demne de a purta acest nume, acestui mentor stimați de toți. Și cu toate că încă nu am votat, vreau să felicit până la momentul actual, până la momentul unde suntem, să felicit Facultatea de Stomatologie, să felicit Catedra de Stomatologie Ortopedică în numele regretatului profesor Ilarion Fostolache. Să felicit doctorantul, în ultimul rând, și sigur conducătorul dumneavoastră, domnul conferențiar, domnul Oleg Solomon, cu această frumoasă lucrare
Vă felicit cu echipa frumoasă pe care o aveți în catedră, care conlucrează atât de eficient, cu rezultate fructuoase. Să vă doresc mult succes și referitor la teză, confirm că teza reprezintă o lucrare științifică actuală finalizată, metodologic realizată corect, cu importanță teoretică și practică, care corespunde totalmente exigențelor Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare din Republica Moldova, care sunt înaintate pentru tezele de doctor în științe medicale. Iar domnul Fakir Andrei merită conferirea titlului de doctor în științe medicale. Felicitări! Stimată doamnă profesor, vă mulțumesc frumos pentru aprecierea materialelor piesei. Vreau să mulțumesc și faptul că și anterior la etapele precedente, la fel ați fost cu noi. Vreau să mulțumesc pentru receptivitate și pentru onestitate pe care dați dovadă dumneavoastră la fiecare etapă, practic, când ne-am adresat. Foarte mult ați ajutat în perfectarea și a dosarului, precum și în alte momente. Este la fel apreciez și tendințele, calitățile dumneavoastră, la fel ca profesor, dar în primul rând ca și om. Vă mulțumesc din suflet. Poftim, dacă cineva vrea să mă expună asupra tezei, încă aveți posibilitate. Dar dacă nu, atunci îmi dați voie ca eu să-mi expun părerea asupra tezei și ar vrea să zic că, într-adevăr, actualitatea chemiei este bazată pe un studiu destul de constructiv în ceea ce primește disfuncțiile articulației temporomandibulare care le întâlnim noi și în fragila copilărie și până la adânci bătrâneță. Etiologia poate să fie diversă. Nu, în zadar am întrebat dacă erupția dinților poate să ducă la disfuncție în articulația temporomandibulară și este un procentaj destul de mare în etiologie unde este dovedit anume erupția dificilă a dintelui 8 în apariția disfuncțiilor. Disfuncțiile poate să ducă deci până la ancheloze, care sunt foarte greu de le tratat, foarte greu de operat. Domnul Sârbu confirmă, dă din cap, numai noi știm cum să operez o ancheloză în regiunea articulației temporomandibulare, dar mai ales atunci când trebuie să operezi, să faci plastie complet cu fosa articulară, împreună cu colul mandibular, deci este foarte, foarte dificil. Și nu zădar tema dată are o actualitate foarte bună, fiindcă cu cât mai devreme precoce vom diagnostica faza inițială, nu vom permite pacientului să ajungă la artroze, la ancheloze și la altele, da? Deci, fiindcă ele sunt legate una de alta și merg în pas una după alta, până când pacientul vine și de acum este limitarea completă a deschiderii gurii sau este o sudare completă a articulației. Și atunci nu mai poți să mai faci nimic. De aceea aș vrea și eu să spun următoarea concluzie, că într-adevăr, tema disfuncțiile articulației temporomandibulare, tablou clinic și diagnostica este o lucrare științifică finalizată care abordează o temă științifică, o practică de actualitate, importanță semnificativă pentru toți medicii stomatologi, nu numai pentru medici protecieni, dar și pentru absolut toată familia noastră de medici stomatologi, fiecare dintre noi ne întâlnim cu pacienții ăștia și cu cât mai devreme o să-i diagnosticăm, cu atât mai mult noi o să-i ajutăm și nu o să ajungă la alte patologii destul de severe care supun tratamentul foarte greu.
Deci este o lucrare care se citește o leacă mai greu în comparație cu alte lucrări. Eu asta am simțit-o eu, știu precis că și colegii mei tot așa au simțit-o, dar când te adâncești în esență, sunt rezultatele sau vezi anume ce a vrut pretendentul la titlul științific să ne argumenteze, să cerceteze în lucrarea dată. Deci, este alcătuită sau scrisă conform regulamentului ANACEC și corespunde în totalmente unei lucrări științifice. Vreau să spun că este finalizată, deci și poate fi înaintată mai departe la următoarea etapă pentru a oferi candidatului titlul de doctor în științe medicale, iar domnul Fachira, știindu-l de mult timp și având posibilitatea să mergem și la diferite forme științifice, atât în țară cât și peste hotare, deci corespunde într-adevăr titlul de doctor în științe medicale. Așa că succesă mai departe. Stimate domnule președinte, domn profesor, la fel țin să vă mulțumesc și dumneavoastră pentru analiza profundă a temelor tieții, precum și valorificarea lor și aprecierea. Vă mulțumesc din suflet pentru efortul depus, atât pentru valorificarea tieții, cât și pentru ședința de astăzi. În continuare, conform regulamentului, aș vrea ca doamna secretar științific să dea citire proiectului de hotărâre referitor la gradul de noutate și valoare științifică și practica rezultatelor obținute în teză la conferirea titlului științific solicitat. Poftim, doamna profesor. Mulțumesc. Stimate domnule președinte, stimați membri ai Consiliului Științific Specializat, onorați oaspeți, distins public. Spre atenția dumneavoastră se prezintă proiectul deciziei Consiliului Științific Specializat de 323-1248 din cadrul Instituției Publice Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testimițanu din Republica Moldova, referitor la teza domnului Fachir Andrei, asistent universitar, Catedra de stomatologie ortopedică Ilarion Costolache, cu tema Disfuncțiile articulației temporomandibulare, tablou clinic și diagnosticul, la specialitatea 323-01 stomatologie, prezentată pentru conferirea titlului științific de doctor în științe medicale. Concluzia Consiliului Științific Specializat de 323-01-248. Teza de doctor în științe medicale a domnului Fachir Andrei este o lucrare științifică finalizată, abordează o tematică științifico-practică de actualitate și importanță semnificativă pentru stomatologie, în particular pentru stomatologie ortopedică, în care sunt obținute rezultate importante în domeniul disfuncțiilor temporomandibulare. Prin conținutul științific, abordarea multilaterală a problemei studiate, prin volumul impunător de date obținute, prelucrate, analizate și interpretate, prin expunerea argumentată a rezultatelor, teza corespunde totalmente exigențelor Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare din Republica Moldova, înaintat față de tezele de doctor în științe medicale la specialitatea 323-01 stomatologie. Consiliul Științific Specializat de 323-01-248, în conformitate cu actele normative ale Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare din Republica Moldova, a decis a solicita Agenției Naționale de Asigurare a Calității în Educație și Cercetare din Republica Moldova să confere domnului Fachir Andrei titlul științific de doctor în științe medicale la specialitatea 323-01 stomatologie și a elibera diploma respectivă. Vă mulțumesc pentru atenție. Și noi vă mulțumim, doamna secretar. Iar acum este momentul cel mai de bază,
Deci rog ca toți membrii Consiliului Științei Specializat să retragă în culise pentru a vota secret hotărârea deciziei. Deci vedeți că, într-adevăr, tesa a fost destul de actuală, n-au fost mari dezbateri în culise, repejos s-a votat, deci au fost 7 membri care au avut drept de vot, din 7 au votat pro 7, contra 0, abțineri n-au fost. Deci, acum aș vrea să felicităm președintele ne permiteți să felicităm, într-adevăr, doctorantul Fakhira Andrei cu susținerea tezei de doctor în științe medicale de astăzi. Aș vrea să felicităm conducătorul științific, deci domnul Solomon Oleg, cu aceea că a putut conduce această teză de doctorat și s-a finalizat cu succes. Aș vrea să felicit catedra de ortopedie în numele regretatului Ilarion Postulache, savantului nostru în protetica dentară în ortopedie. Aș vrea să felicit toți colegii de la Facultatea de Stomatologie cu aparența încă a unei teze de doctor în științe medicale și a unui doctor în științe medicale în cadrul comunității Facultății de Stomatologie și să felicităm și întreaga Universitate de Medicină și Farmacie Nicolae Testimețeanu cu aparența a unui nou membru titular, deci doctor în științe medicale. Succes că se finisează și în partea opusă, încă unul, deci în partea, în ceilalți sală, da? Acolo mai merge susținere pe neurochirurgie. Așa că vă, neurologie, da, vă rugăm și ceilalți care, tineri care sunt în sală, să ia teme de cercetare și să margă, fiindcă cercetarea totuși este nu ușoară, este grea, dar este interesant. Mai ales atunci când, la finele ei, primești niște rezultate destul de bune și poți să le implici în practica cotidiană. Așa că, acum aș vrea să-i dau cuvânt de încheiere domnului Fakhira Andrei. Deci, onorată asistență, vreau să duc mulțumiri sincere, în primul rând, Universității de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Tesimțanu, în frunte cu domnul academician, cu domnul profesor, doctor habilitat în științe medicale, Emil Ceban. Următoarele mulțumiri vreau să dau, deci vreau să le aduc Facultății Stomatologie, tuturor membrilor care au fost prezenți în cadrul etapelor de valorificare și apreciere a acestei lucrări, precum și Facultății de Medicină Dentară din cadrul Universității de Medicină și Farmacie Gregore Popa Iași, în persoana doamnei Norina Consuela Forna și doamnei profesor Monica Silvia Tatarciuc. Nu în ultimul rând vreau să duc mulțumiri sincere conducătorului meu științific, domnul Oleg Solomon, doctor în științe medicale, conferențiar universitar, decan al Facultății Stomatologie, șef catedră Stomatologie Ortopedică de la Ion Postalache. Vreau să vă duc sincere mulțumiri pentru mentoratul dumneavoastră pe parcursul acestor ani, pentru suport și menținere în cadrul acestui studiu și cu care s-a finalizat cu succes. Nu în ultimul rând vreau să duc mulțumiri colegilor catedrei de stomatologie ortopedică care sunt alături astăzi aici de mine. Să vă spun un sincer mulțumesc pentru suport de fiecare zi.
și în cadrul acestei unități în care activez până în prezent. Sincere mulțumiri, nu în ultimul rând, președintelui Consiliului Științific Specializat, domnului profesor Nicolae Chele, doamnei secretar, domnului profesor Aurelie Spini, domnului referent oficial, domnului profesor, domnului Sârbu. Sincer mulțumiri doamnei profesor Tatarciucă, referentul oficial, și desigur cu membrilor comisiei, domnului Bajure, doamnei Stepu și domnului Grigore. Și la final, nu în ultimul rând, vreau să duc și sincer mulțumiri familiei mele, părinților, soției, copiilor, sunt alături. Vă mulțumesc din suflet și întregii audiențe care sunteți alături astăzi din noi. Deci cu acestea spusă, ședința noastră a fost sfârșită.